Yes, все. Мясорубку Андрей, вред. стоять, не будь. Лаганешь ты? Ну, соваться что-то. Ой, я сейчас кисимул, совет с грижи. Кому будка дёдата, бон? Да, Ларошу, Андрей. Я пошел. Так, dar care-i sărime și probiel, na? Space, да. Ой, ты. El mai mult la telefon să-și gata, eu nu știu ce. Так, вот, dar prin intrare aici jos. Pe Я aici? Marina aici jos unde am pus eu, e ca pișa între fereastră, între... Fix Aha. acolo între deodată fereastra asta. Понял, понял. Ia ca tădă. Sразу и deodată ai grijă. Băi, Marin, cum era acolo? Uletai una găită, da? Hello, Marie. Дети, Евыш, nu spate rog frumos. La noi e ceva actual, uletai на гаити. Летаю на Гаити. Ой, да Марин, щи. гол Ты дай, не то сколько это золото. стреб. Ой, страшник. Eu n-am nică. Eu nu mă vorbesc cu să mă lutaiesc aici. Întâi trebuie să iei acela mare care era acolo. Uite și pont că eu n-am zolota. N-ai zolota? Am N-ați 100. sniperka. Nici ție sniperka, Marin. Să dau 800 de zolot. Stai lec. N-ați. Вау. Și patroane. Adem, Andrei, выходи на улицу, да, pe acolo corect, vin încoace că și оружие. În polea asta. Неșcați-mă. Că acolo jos nu mai este nic. Ой, dar la Așa mine și grafica ești. mă tin că e la niscaya. Tare joacă asta, tare grafic. La tine e fas puriano aici, la mine parcă e textură. Вообще nu se vede nic. Tax. Eu să-l iau pe ăsta cu noi. El îți dă viață. Dă-te jos -i. Da, ne crâște. Так Андрей n-are оружие. Vin încoace, Andrei, ia-te aici. Скиди unul de ăsta. Divale acolo în spate dus tot este. Andrei, vin încoace. Stai aici. Aici poți să zbori pe sus, pistolet. Ia cineva în pușcă. Marina, tată? Nu. Acolo jos să văd vă doi. Sunteți departe? A, nu, e ca Nu, noi toți eu suntem de urma aproape voastră. Eu am AVP-ul, stai mă să spasesc. Acolo sunt două echipe precis. Eu îi văd departe acolo. Все, la curul lor, precis. Haide mai aleargă, mă. Eva, tata nu poate să audă. Unul Este. jos, unul jos. Gata, au murit amândoi. Sniperka este aici. Viață. Opa, cineva la curul meu. E unii drupso. Vezi dacă au scutul. Au scutul. Oi, și este sniper ca albastru, nu-i trebuie la nimeni? Ia ca lui Andrei, este Andrei. sniper lângă mine. Undeva de încolo. Da, unii e Andrei, încoace. Ia-te și este Am sniper ușor ca l-aruncăm pe ăsta de pe dâmb. Пусть знает, с кем связаться. Парфенские ребята. Ce ne se uită la concert? Eu vreau să mă uit, stai. Uite de jos, filmează de jos. A, așa la e... Ăsta. Andrei, stai. uite în sus, mă vezi? Da, da.
Uite Давай. atent. Ți-am dat un om acolo. Du-și strângi patroanele ca să trebuiască. Și luați seama că văd că ploaie la poneața noastră. Oh, ia, dar eu... Numai nu muri. Sărvește, Marin, de aici. Andrei, fugi din zonă. Da. La PUBG tot era cu ploaie de asta cu zonă. Da, în Da, fiecare da. de asta este cu ploaia de asta. Oh. Чуть не дошла до меня. Так, să și-a fost cineva. Andrei are Cu cei asta care zboară. zbori. Ți-e pasat și zbori înainte. Mă, și-am trecut toți pe lângă unde ăsta? Aha, s-a deschis. Asta lui eu l-am deschis-o, mă tin că... Noi pe aici am fost, mă tin. Oi, dar și za balonчик. Unde? A, nu, smoke, grenade. Nu, așa e cu viață, pohodu. Albastră? Oranj ți împlă viața. Verde. Verde, Ela da. se aude, aha, asta e. Da, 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 e cu Ăștia-s viață. boții, nu cred că nu întrebuiesc ei. Lăsați-i liberi. Ia-o, Ia-te-l unde o ia-o! are. Завалите его. Mai sunt? Oi, e doi diferiți, brat. Unde? Sunt doi diferiți. Unul e Da, da. acolo. Unul a murit, dar unul mai este departe. Nu știu cu... Ah, da, da, îl văd. Ia, sunt pușcă. Ia-l în poșcă, a murit și a doilea, dar a treilea unde? Strângeți-i Băi, dar patroanele. ei amândoi au arătat că tipa au prieteni. G. La amândoi Am au înțeles. arătat. O, patronito. Eu Și. îmi plac delegații, pațane. Ploaia așa, dar... Dar prijește ploaia asta, iar e la curul nostru. Sau ceva în gură de acolo. În gură nu mă văr că e apasă, eu nu văd ghini în gură. În gură trebuie o mâșcă. Suca dalbaiu. O încerca și el, poate că să-i sus, da? Da. Nu e... Da, Ia, în sau- gură, sau dacă unde dișa. În город. Neți că suntem la Craiuș, aici așa. Ce stai pe craiușcă, ia uite, îi văd. Unde sunt? Aha. Aveți ceva patroane la sniper? Da, Eu pot să este. am, Andrei, unii ești, din încoace. Da, eu am. O, normal. Eu n-am sniper, că nici nu drept. Unul e jos. Taxa așa la jos, să-l văd și eu. Ia uite-l jos aici. În casă, Unul sus. și pe ușă. Oi, unul vine pe partea cealaltă, pe... Pe unde, pe Dacă pe Așa acolo, la-i pe acolo. bote. Nu mai este bote și puțin. Ia uite-l și curul nostru, unul, da. Ia uite-l jos, că te da. Ia monster, ia monster. Oi, eu mă duc în ploaile să iau patroane la șie, că eu n-am nică. Da, dă-te, măi. Oi, la mine este unul. Oi, până când eu... Să mă... Mor. Even very confused. Și ăsta ne se pare că sunt mulți boți. Andrei se construiește. Noi aici jucăm la fără construcții. Băi, dar unde e Dumitru? Aha, Dumitru. Eu vin, gata, eu am fost și eu la patroane. Și tot nu ne prea ne-am găsit. La Thompson n-am patroane. Mă tin că l-au ucis pe unul din drujii lui așa, că a venit unul și a murit Nu deodată. sunteți voi, eu sunt deasupra voastră. Da, da, el e jos așa l-au ucis. Blin, nu-s patroane și aici. Eu am bazuca și mitică. Un pic numai.
Pațanii au aparatură de zburat. Oh my god. E asta albastră, a, tu ai, cred că, da? Eu, da. Niște viață și niște de asta albastră și doriți să ai să rog la tine. Так, eu pot să pasez aici, cu Thompson-ul meu și vă zic deodată unde sunt lumea. Zapravka e gol. Ai zălătoi Thompson? Угу. Ничто. Ой, da canilă zălătaia și da. Dă patroane multe. Am plecat. Eu mă duc să eu. Haidem, dar tăți acolo. Ia, jos. Aici jos este pațanaș. Îi văd. Pun-te pe casa asta. Uite, dar tu... Eu pe foarte casă. de tu Eu zbori. chic pe casă, eu îl văd pe dânsul. E sub copac la mine, eu am ușa-l dău. Alții pârnesc. E gata. A murit? Da, se mai aude gălăgie, aveți grijă. După dâmbul ăsta. Era singur? Este de asta aici cine vrea. Violeta. Andrei a rămas în urmă. Vină lângă noi. Oi, așa spray-ul Ia-te-s, ăsta, ia-te-s. cât împlă spray-ul ăsta? 100. 100, da? Где? Vă vedeți? Zona. A, dar noi suntem în zonă. A murit încă unul, da. E acolo. Da. Îl văd. A murit încă unul. Nu de mine, acolo este încă o echipă, Marin, nu te du tare aproape. Unul-i jos. Dar Andrew e departe de noi. Jos. Mai era unul. De la copac, nu-l văd. Asta a meu sună. Ai, mă căt ofisul. Stai, leacă. Mă sună de office. Guys, a little bit quiet, please. Hi, how are you? Mhm. Andrei, vină mai încoace. Oi, poate te ucide. Ai grijă. Vină spre mine sau eu nu știu. But you know I'm not today at the work. Mhm. Брат, він напав. But why didn't you call me? Because the coving already it's off everything. You can tell them we have a few parts off. I mean, there's a few parts off. We keep for them a few parts off. Mhm. Alright, no problem. Thank you. Cheers. Заебали, ну спот ломури acolo. Fără mine. Слушай.
Tăiesc Și ei capul, se da. întâmplă și nu înțeleg. E, Andrei, văd că l-au ucis Trebuie să pe ne unul. ținem împreună, gata, că Andrei, ți ajungi de strâns оружие. Aici sta. Suntem puțini, dar și să mâncăm și gane dacă ne dispărțăm. Și eu ucis pe nou, da. Și voi cât ai ucis tu? No. Și eu nou. Andrei 2, молодец. Для первого раза это очень круто. Да, să ne punem în cerc și să așteptăm. Eu încă fac запись. Crutăteni. VP-ul Zălatoi faci treabă. Dar m-am grămădit... Câtă zolătă? Am multă zolătă. 1100 dam. Ue, dar am găsit niște... Aiaui, am găsit un juton de ceala care la magazin ceala cumperi оружие. Da, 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 mai prea târziu tot ai cumpărat. Și o cartăcică albă, sură cu cerep galben. Карточка? Не Da. знаю. Ой, și bot și lângă cu noi? Ups, uite. Ia. Uni. Точка. Aha. S-a văzut Văd, după casă. văd. Da, nu-l mai văd. Da, ia S-a te-al spus sus, să ia trești mai departe. S-a sarvit. El e одиночка. După copac s-a pus. Vezi că noi ne-am dat de știut un suntem. Stăm aici, ori ați merge cu linia, eu cred că. Așa mi-e văgătă. Мгм. Ia. Походу sus. Дракони. Aveți grijă. Cât târlă poți să mergi, Andrei. Nu, или бас. Da, uite să acolo, sus. Să jos, mă. Al vezi? N-al poți meri că-i prea departe. Gata, l-am ucis. L-ai ucis? Ой, mișcați-vă pe linii. Hadeam, da. Let's go. 4 echipe mai rămas. 3 Dacă încă luăm 3. primul loc, apoi eu mor de râs. Ia uite aici. Vezi? Și n-al nimeresc ai. Ai, și iba. Luați seama că și este căcat cea la care te aruncă în sus, m-a aruncat. Kill that gun. Ia Da. uite-i că acolo. Te dăm pe acolo? Băi, mișcați-vă în cerc, cum sunteți voi, nu vă înțeleg. Eu vin de urma ta. Andrei, neșcă-te. Andrei, văd că drujești cu ploaia. Când în noț apasă space sau să notă mai repede. Marine, uite acolo. Oi, stai să iau o poziție bună că sunt într-un cerc. Так, să nu mă împușc pe mine. Dar Eu sunt cerc. Andrei, vine Deci- partea și ea să-i... Taman cum mergi tu de-a dreptul ăla, să-i nacârvești. Prin spatele lor acolo. Încă unul. Încă o mizerie de om a rămas. Sunt chipui? Давай, то три кучка. Deci n-arunci vreo 2 bombe ca să ies cuci ca să fac de două. Eu tot am bombe. Strânge gol. Dar este au rămas vreo unul pe undeva, șara s-a ascuns. Ia, și e aici. Unde? Așa, Eu am lăsat așa, ne-am luat Sub-Zero. Băi, haideți în cerc, așa, lasă vii în cerc, vrei, nu vrei. Ori să moară prin ploaie pe nea. Ia. Jos. În căsuță, pe hodul. Yay! Good boy. Нормально, ребята.